dragi prieteni, sunt eu, Alex. Iar astăzi, exact cum zice titlul, Tobele Vlog, o să vă povestesc cum mi-am pierdut virginitatea, inocența, dopul, himenul. Ce? S-a găsit cineva să o spargă și pe asta? Așa cum zic ei, cei inteligenți. Hashtag hatereală. Dar numai că o să vă anunț de acum, este o poveste lungă și are și twist-uri. Pentru că altfel n-aș fi eu dacă nu ar fi și ceva acolo. Eram și eu de vârsta voastră, 14, 15, 16 ani. Rar găseam câte o prietenă care să-mi povestească și mie ea cum și-a pierdut virginitatea. La vârsta aia ești curios să simți nevoia să discuți cu cineva lucrurile astea, cu cineva care nu sunt părinții și nu o să te obosească. Vestea aia care întotdeauna rezultă cu și apoi ne-am căsătorit și te-am făcut pe tine. Pentru că nu toți vrem să facem sex, apoi să ne căsătorim și să facem copii. Țin minte că aveam 14 ani și tocmai începusem să-mi fac un grup nou de prieteni. Zilele acelea însemna că ai crescut și că nu mai ești copil atunci când aveai prieteni și de pe la alte blocuri. Nu te mai jucai doar în fața scării. Astea erau vremurile. Deja eram o adolescentă rebelă pentru că îmi petreceam timpul la 3 blocuri mai încolo de blocul meu. Într-o zi când am venit la școală, eram cu prietena mea cea mai bună și eram în compania a 2 băieți. Țin minte că stăteam pe piatră și la un moment dat, cum în fața mea stăteau aceștia 2 băieți care erau neinteresanți pentru mine, nu erau faini, dau mai așa într-o parte și pam! Exact ca în filme, se oprește timpul. Totul se mișcă în slow motion, muzica este romantică și îl văd pe el. Un piticot, era mai scund ca mine. Țin minte că prima oară i-am observat ochii, era brunețel și avea niște ochi superbi. Se cunoștea cu băieții ăștia, au dat ei mâna, nu știu ce, și am făcut și noi cunoștință. Alexandra! L-am plăcut din primul moment, exact ca în filme. Ar trebui să-i spun numele, nu? Hai să-i spunem Bebe. De când am aflat că Bebe stă în blocul ăla, păi cine o mai oprea pe Alexandra să iasă fix după ce veneam de la școală, mi-aruncam geanta și mă duceam. Și bineînțeles, ce să fac altceva decât să mă împrietenesc cu toate fetele de la blocul ăla, să am motiv pentru care sunt acolo. Am tot dus, nu știu ce, tot îl urmăream. Juca odată tenis, începuse ploaia și și-a dat tricou jos. Wow! Oh, băiatule care îmi place, îi văd sfârcurile alea mici, uite-le acolo. El și-a dat seama, bineînțeles, că îl cam plac. Nici eu nu eram chiar urâțică, așa că și el din când în când mai îmi băga un... Am observat că și lui îi place să joace șah, am jucat odată șah, îmi plăceau băieții inteligenți de pe atunci, dar nu știu de ce, că mai încolo am dat numai peste proști. Cred că ne-am cuplat la un chef, nu țin minte ce fel de strategie am pus la cale încât să ajung la acel chef, cu siguranță ceva. Bineînțeles, ne era rușine să ne ținem de mână pe stradă, că eram mici. Ne pupam și noi prin scările de bloc. La un moment dat, părinții lui erau plecați la țară și eu am început să merg pe la el pe acasă. La el acasă, bineînțeles, ne sărutam până când ni se încingeau și ne mângâiam până la momentul când pur și simplu trebuia să ne oprim pentru că era mult prea cald în cameră. De că mai departe de sărutări și mângâieri, eu nu vreau să merg. Trecuse ceva timp, el era doar cu un an mai mare ca mine, însă ca băieții șmecheri de cartier, umbla cu niște tipi mai mari care aveau grijă să îi dea influență bună și să-i zică, bă, dar ce, tu nu tragi și tu la buci? Adică, cum? Ești fraier? Vreau să le mulțumesc tuturor dobitocilor care îl încurajează pe copii de 15 ani să-și înceapă viața sexuală. Vă mulțumim frumos, sunteți niște nemernici! A venit momentul când lumea mea s-a tărâmat pentru că Bebe m-a luat de mână și mi-a spus că dacă nu mi-o trag cu el, o să ne despărțim. Știind că acest lucru n-are cum să fie ok, nu are cum să fie ok ca un băiat să zică asta, am zis ok, atunci ne despărțim. Mi-ar plăcea ca acesta să fie finalul poveștii mele și totul a fost bine și au trăit fericiți, plăcătoși și bătrâneți fiecare cu pisicii mumăsa, dar n-a fost așa. Vă dați seama în ce
stare emoțională am fost după despărțire, pentru că mie îmi plăcea maxim de el. Deci era primul băiat pe care eu am pus ochii și de care m-am îndrăgostit instant. Primele mele emoții alea de super dezamăgită și mi-era dor de el, eram înnebunită practic. După ce i-am zis că nu vreau să mă culc cu el și ne-am despărțit, câteva zile nu am mai fost pe acolo pe la bloc pe unde era el, însă eu nu mai eram capabilă să dorm noaptea, nu mai eram capabilă să mănânc, slăbisem. Am o adolescentă distrusă care își petrecea timpul în casă, supărată și tristă. Chiar și mama a observat că ceva nu e în regulă cu mine și atunci am început din nou să ies afară ca să nu mă mai întreb da ceai, pentru că în niciun caz nu vreau să-i spun ce am. Maică mi era destul de deschisă, aș fi putut să discut cu ea lucrurile astea, dar de simplu, e vârsta când nu simți că poți să ai încredere în părinții tăi pentru că simți că te judecă, dar să știți că până la urmă ei sunt singurii care îți vor binele cu adevărat și că uneori trebuie să riști și să ai încredere în ei ca să iei o decizie bună. Mi-aș plăcut să-i spun mamei mele despre această întâmplare, despre ce mi-a spus băiatul ăsta, pentru că probabil ea ar fi găsit o metodă să mă facă să uit. Dacă am reînceput să ies pe afară, băiatul meu bebică deja își găsise o altă fetiță. Pentru că, na, unele fete erau mai dispuse ca celelalte să... Mi-a rupt inima. Când l-am văzut cu ea, pur și simplu, bum! Ce, m-a făcut țândă pe dinăuntru. Așa că mi-am făcut curaj, l-am sunat pe fix, că atunci asta era doar fix. Și stai să vă zic, erai norocos dacă aveai fix, că nu toată lumea avea din ăla cu... L-am sunat și am zis că ok, sunt de acord să facem și sex. Cum era o treabă doar de a planifica unde, când, cum. Până la urmă a rămas că treaba se va întâmpla la mine acasă, pentru că părinții mei plecau la țară. Nu mai țin minte cum am făcut rost de prezervative, dacă el a făcut rost de prezervative sau eu. Țin minte că da, amândoi eram conștienți că ne trebuie prezervative. Sper că și voi sunteți foarte conștienți că vă trebuie prezervative oricând v-ați începe viața sexuală, dar vă rog eu frumos și insist, începeți-vă viața sexuală după vârsta de 17, 18, 19 ani încolo. A venit la mine acasă. Eu văzusem și eu în filme că atunci când îți începi viața sexuală îți pui lumânărele, așa că m-am dus în camera părinților mei, am pus lumânărele peste tot. Tot eu văzusem că e frumos să faci o baie cu spumă, fiindcă nu eram atât de mici și nepregătiți să ne începem viața sexuală. Practic el era încurajat de ăia mari, eu nu eram pregătită deloc, nici nu eram capabil să ne uităm dezbrăcați unul la ceilalți, așa că noi am făcut baie cu chiloții pe noi. Ne-am pus în pat, am început să ne sărutăm, să ne mângâiem, dar și el încerca să evite puțin momentul când trebuie să își dea chiloței jos și să facă treaba aia rușinoasă. Eu eram super emoționată, că tremuram de frică. Apucase să-și dea chiloții jos, dar încă nu apuca să se atingă de zona mea intimă. Tocmai în momentul ăla s-a deschis ușa la cameră și a intrat în cameră o vecină de-a mea. A întrebat: Alexandra, ce faci? Iar eu, cu o impertinență extraordinară, ca și cum totul este normal ce se întâmplă. Dar ce să fac? Dragoste! A închis ușa și a ieșit afară. Mi-am dat seama că n-are cum să fie bună. Oricât de drăguț era tantinuții, doar nu era să mă las să fac dragoste în patul lui mama și lui tata. Al meu bebe, bineînțeles, a plecat acasă pe urgență și în 2 ore a venit maică mea acasă. Și mi-a tras o ceartă și un scandal și vai de capul meu, cea mai mare rușine pe care am simțit-o în viața mea de până atunci. Mama i-a zis lui tata, tata era nebunit: dar ce vrei să te măriți de la vârsta asta? Ție nu ți-e rușine? Noi așa te-am educat. Maica mea mi-a zis clar că nu mai am ce să caut cu el pentru că o să pună pe cineva să mă urmărească când mă duc la școală și mă întorc. Și nu știu dacă chiar a făcut asta, dar maică mea, cum să vă zic, era o femeie
cu care nu te punea. Era destul de autoritară, adică dacă se uitau mai urât așa înspre mine, eu știam clar că sunt în probleme dacă nu mă potolesc. Așa că nu m-am mai văzut cu el și nu am mai avut tentative de a face sex cu el. Nu neapărat pentru că mama ne interzisese. După asta am mai fost la un chef, acolo ne-am făcut reproșuri unul altuia pentru ce s-a întâmplat. Mă rog, și el mi-a tras o palmă peste față. Mi-a tras o palmă peste față. Cum adică să-mi facă mie așa ceva? Poți să-mi zici că tu desparți de mine dacă nu fac sex cu tine, dar dacă îmi tragi o palmă peste față, așa ceva nu accept. M-am ambiționat extraordinar și de fiecare dată când îl vedeam, mă făceam că nu există. Cred că jumătate de an, până când într-o zi m-a tras de mână într-o scară și s-a pus în genunchi și și-a cerut iertare. Dar oricum era prea târziu, pentru că eu deja eram într-o relație cu persoana cu care de fapt eu mi-am pierdut virginitatea. Pentru că eu ce v-am povestit acum a fost cum aproape mi-am pierdut virginitatea, pentru că povestea asta a fost de fapt mult mai importantă de zis pentru mine. Mi-a rămas în minte mult mai adânc decât momentul acela când cu adevărat mi-am pierdut virginitatea. După ce am fost cu băiatul ăsta, am ales și eu mai bine, mai cu cap, am ales un tip mai mare, care mă respecta, foarte deștept, cu minte, politicos, toate calitățile astea, din punctul meu de vedere, atunci s-a dus virginitatea mea. Chiar dacă eu nu mi-am pierdut himenul cu el, pentru mine povestea asta a rămas în cap, pentru că a fost puțin neplăcută. Și ca să fie treaba și mai ciudată, 2 ani după experiența de aproape, Bebe ce a făcut? Bebe a omorât o femeie și a fost dus la închisoare, iar toată lumea ce știa că noi doi fusesem împreună venea să-mi zică: știi de Bebe, știi că e acolo, știi că a făcut asta. Știu că doar l-au dat și la televizor. Motivul pentru care v-am zis această experiență este pentru că vreau să învățați din ea. Nu faceți ca mine de data aceasta, niciodată, dar niciodată. Dacă sunteți fete, nu vă lăsați păcălite băieți care vor pur și simplu să-și atingă acest scop de a vă trage și sunt dispuși să vă șantajeze emoțional și să vă distrugă sentimentele. La fel și dacă sunteți băieți, nu vă lăsați influențați de cei mai mari. Când vă dau ei așa o palmă peste spate, vă zic: da, ce, tu nu-ți începi viața sexuală? Și apoi să vă duceți să vă începeți viața sexuală ori cu prostituate, ori cu fete mai în vârstă. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-l share-uiți cu prietenii voștri, poate au și ei ceva de învățat, de auzit. Plus că mi-ar plăcea să-mi crească și mie numărul de subscriberi și de vizualizări, pentru că merit, pentru că sunt o persoană sinceră și comică și simpatică și ce să mai zic, pot să vorbesc despre mine încă 20 de minute. V-am pupat, vă doresc o zi excelentă, pa, pa! Mua!